Este imposibil de mers pe aici. Nu știu la întoarcere cum voi reuși să urc dealul ăsta. Este groaznic. Salutare, oameni frumoși, și bine ați revenit pe canalul meu pe Going for Adventure. Astăzi vom merge într-un loc cu totul și cu totul deosebit. Vreau să merg în fundătura Ponorului din județul Hunedoara, sau cum localnicii o numesc, Palma lui Dumnezeu. Este un loc nemaipomenit de frumos, un loc în care timpul pur și simplu a încremenit. Voi parcurge o distanță de aproximativ 180 de kilometri. Drumul cred că va fi unul de pământ, de munte, nu știu, pentru că nu am mai fost niciodată până în acea zonă, dar din ce am citit pe net este destul de greu pentru a merge cu mașina. Dar avându-l aici pe Olix, cred că ne vom descurca, nu? Haideți să vă dezvălui și planul meu de astăzi, să vă arăt și harta. Eu mă aflu în localitatea Lugoj, nu știu dacă se vede foarte bine, nu știu cum să îndrept camera. Lugoj, mă îndrept spre Caransebeș, trec pe lângă Caransebeș, Oțelul Roșu, ajung în localitatea Hațeg, iar la nu știu câțiva kilometri, 20-30 de kilometri de Hațeg, între Hațeg și Petroșani, la 20 de kilometri de Hațeg se face stânga, intru în Munții Șureanu, în Parcul Național Grădișa de Munte Cioclovina. Acolo se află fundătura Ponorului. Bun, haideți să mergem și să înceapă aventura! Și am ieșit din Hațeg. Mai avem în jur de 28 de kilometri până la destinație. Așa văd că mi-arată GPS-ul, aproximativ 50 de minute. Am citit pe net că drumul este destul de rău și se ajunge cam greu acolo. Dar, na, vedem acum. Cu motocicleta sper că va fi ok. Mă bucur că este o zi splendidă pentru mers cu motocicleta. Ieri, de exemplu, a plouat toată ziua, a fost foarte urât, dar văd că astăzi este super. Vedeți ce clar se văd munții, cât este de curat aerul acum dimineața. În dreapta este Retezatul, iar în stânga cred că Munții Șureanu, din ce am văzut pe hartă. În direcția aceea trebuie să mergem. Tocmai ce am ieșit din localitatea Pui, iar imediat cred că va trebui să facem stânga, mai vreo 2 km, văd că scrie aici. Mă gândesc că trebuie să fie ceva indicator. Aici, uitați și indicatorul spre satul Ponor. Să așteptăm întâi să treacă toate mașinile, iar apoi facem stânga. Iar acum ne îndreptăm spre un ținut de poveste, să înceapă adevărata aventură. Let's go! Mânați numai până la costul să dat asfaltul și mânați pe drum forestier până la fundament. Sănătate! Fundătura Ponorului pe unde? Fundătura Ponorului pe unde iau? Nu știu. Fundătura Ponorului? Da. There is 1 kilometer for driving, but then you But this is the road or that one? that one. This? Okay. Because my GPS told me to take left, but It's shorter. I think it's shorter, but there is it's better. yeah. Okay. Okay, thank you. Have a nice day. Bye. Iar de aici văd că drumul a început să se strice. Sper să nu se facă mai rău de atât. Dacă e ca aici, este ok. Uitați ce frumos se vede Retezatul. Superb! There is 1 kilometer. 1 kilometer
Vreau să vă mai spun că Munții Șureanu și în general toată țara Hațegului este plină de peșteri, chei sau văi. Acum mii de ani în urmă, apele care curgeau pe aici au erodat complet stratul de calcar, formându-se astfel aceste văi imense, cum este și fundătura Ponorului sau cheile Băniței. Văd că a început să alunece destul de tare, să văd pe unde o iau. Nu prea am cauciucuri potrivite pentru tipul acesta de drum, măcar dacă erau mai noi. Asta este acum, ne descurcăm noi cumva. Ok, unde rămăsesem? Vreau să vă mai spun că în perioadele cu precipitații abundente, când debitele râurilor cresc, în fundătura Ponorului se formează lacuri pe suprafețe mari, iar iarna acestea devin niște patinoare întinse. Oricum, cred că iarna este și mai interesant de vizitat, dar cam imposibil de ajuns, cu siguranță. Priviți cât de roșu este pământul. Aici cred că a fost o carieră veche de bauxită. Este acea rocă roșie. Incredibil cum arată zona. M-am oprit puțin aici că am dat de o turmă de oi și capre. Trebuie să le lăsăm să treacă. Văd în față că mai este o mașină de teren care cred că merge tot spre fundătura Ponorului. Oricum, prea mult nu cred că mai am, dar va trebui să merg încet pentru că derapează foarte tare. Dar sper să merite treaba asta, pentru că traseul, vă spun, este de vis. Ok, haide să mergem. Aici sunt într-o mare dilemă, nu știu ce să fac. Să merg pe jos sau să merg cu motocicleta, văd că este un indicator acolo pe copac. Nu știu, haideți totuși să încerc cu motorul, poate merge. Vai de capul meu, cât e de rău drumul. Ups! Vai, ce era să cad! De aici începe fundătura Ponorului. Să mă opresc puțin, să fac o pauză.
Așa-i decurat aerul aici. Acest ținut este căutat de amatorii de fotografii din toată țara datorită priveliștilor sălbatice și neatinse parcă de oameni. Acum problema mea este că atât apa de băut cât și bateria camerei sunt pe terminate. Am uitat rezervele acasă. Sper să-mi ajungă să filmez până jos. Nu știu cât mai rezist până să nu cad. Ambele roți alunecă îngrozitor. Na, acum e acum. Nu știu cum cobor eu pe aici. Nici să mă întorc nu mai pot. Nu, n-am încotro decât să o iau înainte. Ce-o fi, o fi, vedem. Nu, este imposibil de mers pe aici. Nu știu la întoarcere cum voi reuși să urc dealul ăsta. Este groaznic. Fără enduro sau mașină de teren nu ai ce căuta aici. Plus de asta că motorul meu e și plin de bagaje. Dacă cade ăsta peste mine, praf mă face. Ce pietroaie! Ambele roți alunecă, chiar nu ai pe unde să o iei. Nu ai pe unde. Și și panta asta foarte, foarte abruptă. Chiar nu știu cum voi urca pe aici. Plus de asta că nu văd pe nimeni care să mă ajute în caz că am nevoie de cineva. Dacă cumva cade motocicleta asta peste mine sau... Na, nici măcar semnal de telefon nu am aici în zonă. Uitați, și fundătura ponorului. Nu, trebuie să ajung jos, să văd unde mă întorc, cum mă întorc, să văd dacă reușesc să urc dealul, iar apoi voi încerca să merg pe jos. Că altfel, până nu văd motorul în siguranță, nu am liniște. Ce peisaj frumos! Să o parchez aici și să-mi fac planul, să văd cum urc înapoi. Finalul episodului de astăzi este puțin diferit față de celelalte pentru că am căzut cu motocicleta. Da, am căzut cu motocicleta atunci când am vrut să mă întorc din fundătura ponorului. Am urcat un deal de, nu știu cât avea, 30-35 de grade și nu am reușit din cauza că era panta foarte abruptă, era plin de bolovani, de pietre, de stânci, de pietrici și cu tipul ăsta de motocicletă nu am cum să urc. Dacă aș fi avut enduro, poate că da, dar cu motorul ăsta și cu cauciucurile pe care le am pe el, nu am cum. Și m-am ales cu câteva vânătăi, câteva julituri, cum e și aceasta. Dar se vindecă. Bine că nu am nimic rupt, nu am o mână, un picior rupt, iar motocicleta iarăși s-a ales cu zgârieturi, cu semnalizarea din stânga spartă, dar se înlocuiește. Crash bar-uri care și-a făcut treaba foarte, foarte bine, că dacă nu era ăsta, carena era distrusă, era foarte distrusă. Iarăși portbagajul este julit, dar se înfoliază. Chiar astăzi mă duc să-l înfoliez. Codița, am observat că codița motocicletei apărătoare este puțin strâmbă, mi se pare că e puțin în dreapta, dar iarăși se îndreaptă. În rest este ok. Bine că nu a pățit mai rău. Sincer să vă spun, asta a fost prima mea căzătură cu motocicleta. Nu am mai căzut niciodată până acum de pe un vehicul pe două roți. Deci pot să spun că e ceva nou pentru mine. Dar bine că nu a fost mai rău.
Să nu mergeți cu motocicleta prin acea zonă decât dacă aveți enduro sau cu o mașină normală, decât dacă iarăși aveți o mașină de teren cu garda la sol foarte mare, pentru că altfel aveți toate șansele să rămâneți acolo, cel puțin la întoarcere. E foarte, foarte greu să urcați acele dealuri. Cu bicicleta sau pe jos, cred că este mai ok. Dacă v-a plăcut videoul, traseul și drumul până acolo, nu uitați să-mi dați un like, abonați-vă mai jos și ne vedem teferi cât de curând într-o nouă aventură.